Am revenit la parterul secției orele a Spitalului Județean din Cluj pentru a filma condițiile din vestiarul unde se schimbă 200 de asistente, infirmiere, brancardieri, 200 de persoane care merg pe mai multe secții. O să citesc de aici, pe secția ATI, din medicală 2, pe chirurgie generală 2, pe chirurgie vasculară 2, ORL, medicină internă 2, medicină internă 3, bloc operator chirurgie generală 2, chirurgie generală 2, chirurgie vasculară 2, ORL, a ieșit o doamnă asistentă, dacă o să vedeți aici. Mai este cineva la vestiar? Ok, intru, am strigat să nu se schimbe cineva, a ieșit, ați văzut o doamnă asistentă pe lângă mine și v-am arătat care sunt condițiile în care se schimbă asistentele într-un spital universitar. Atenție! Acesta este un spital universitar. Da? Ce vedeți dumneavoastră aici este un mucegai infernal. Spunea domnul Rafila în aceste zile că trebuie să înființeze Ministerul Sănătății o autoritate nouă care să se ocupe de siguranța pacientului și de actul medical, care să verifice actul medical. Eu sunt vicepreședinte în Comisia de Sănătate, merg în vizită multe spitale și vă spun că conform legii sunt trei instituții care pot să verifice pe legea 95 din 2006 actul medical și actul medical pornește inclusiv din vestiare, adică din locul unde se schimbă asistentele medicii și care ar trebui să fie locuri salubre, locuri curate, locuri aerisite, echipamentul cu care se îmbracă asistentele și infirmierele ar trebui să fie spălat de spălătoria spitalului, dezinfectat în așa fel încât atunci când ajunge o asistentă la patul pacientului să fie sigur că nu ajunge dintr-un asemenea vestiar și că bacteriile de aici, pentru că dacă se ia o probă, aici este mucegai, da? Dacă se ia o probă de sanitate și cine poate să facă asta? Atenție, domnule Rafila, inspecția sanitară de stat din cadrul DSP poate să se ducă în acest perete, să ia probă de sanitate și să constate că nu sunt condiții proprii pentru vestiare. Cine mai poate să facă asta? Autoritatea Națională a managementului calității în sănătate, ANMCS, care acreditează aceste spitale. Repet, sunt în vestiarul unui spital universitar din Cluj. La începutul anului universitar, când doamna rector UMF Cluj de aici și domnii rector de prin țară, de la UMF, fie că de Mureș, fie că din Brașov, vorbesc despre calitatea sistemului sanitar românesc și despre calitatea învățământului. Eu sunt într-o clinică universitară. Deci gândiți-vă, dacă așa arată vestiarul din Cluj, din Clinica Medicală 2, clinică universitară, ce pretenții să avem ca la fel arată vestiarele la Botoșan, în maternitatea unde a murit Alexandra Ivanov, omorâtă de neglijența medicilor. Deci, inspecția sanitară, da? DSP Cluj, ANMCS și Casa de Asigurări, care are contract cu spitalul, are autoritatea să vină și să constate că aceste vestiare sunt în locuri improprii și să facă ceva. Să determine, între altele, conducerea spitalului să vină să le renoveze. Pentru că aici se schimbă oameni din echipamentul de casă în echipamentul de clinic în asemenea condiții. Eu vă arăt cum se prezintă lucrurile pe jos. Stați-vă! Gândiți-vă că se schimbă aici cineva,
Da? Și hainele ating această suprafață. Ce auziți este ceva centrală. Uitați-vă dulapurile. De săptămâna trecută s-a făcut ceva curat pe dulapuri. În rest, condițiile sunt astea. Uitați-vă cât de înghesuite sunt. Da? Deci ca să te întorci, dacă intră un coleg, îmi cer scuze, nu vreau să vă deranjez. Da, da, îmi cer scuze. Vreau să vă întreb legat de vestiarele astea. Dacă ați reclamat la cineva, dacă sunt condiții umane aici, cum puteți să vă schimbați în condițiile astea? Cum să vă adaptați? Dar uitați-vă aici, este mucegat. Ne dați voi, vă rugăm să ne dați. Da, eu nu vă deranjez. Îmi cer scuze, doar am vrut să vă arăt că nu e normal ca să acceptați asemenea condiții. Pur și simplu nu e ok pentru pacienți. Multe nu sunt normale în țara asta și le acceptăm că nu avem încotro. Dar trebuie să faceți ceva. Da, sigur, sigur, îmi cer scuze. Da, va trebui să ies din acel vestiar pentru că doamnele asistente se schimbă în condițiile pe care le-ați văzut, ați văzut și concluzia asistentei. Aici, după cum vedeți, nu figurează pe ușă că ar fi vestiar, da? Deci este camera 21, dar nu figurează că ar fi vestiar, nu? Ce înseamnă asta? Măi, oameni buni, de ce merg eu prin spitale? Că nu sunt reporter, da? Eu merg aici cu mijloacele pe care le are la dispoziție de obicei un reporter, ca să vă arăt că atunci când trimit o hârtie către Ministerul Sănătății, către ANMCS, către Inspecția Sanitară, și aceștia îmi spun că aceste instituții medicale pot fi acreditate, eu tocmai vă spuneam că aceste instituții nu pot fi acreditate. După cum vedeți, în același vestiar a ieșit și un domn. Deci în același vestiar unde se schimbă femeile, se schimbă și bărbații. Să știți că este ilegal și imoral ca să se întâmple asta. Trebuie să existe vestiar pentru bărbați, vestiar pentru femei și trebuie să fie curat în acele vestiare. Cine încalcă legea? Că asta e important ca să înțelegeți asta. Este începutul anului universitar. Această clădire este în proporție de 80% a Universității de Medicină și Farmacie din Cluj. Are un buget de 40 de milioane de euro. Această clădire este în administrarea Spitalului Clinic de Urgență din Cluj, care este în subordinea Ministerului Sănătății, condusă tot de un profesor universitar. În Comisia de Sănătate, profesorii vin și cer să conducă spitalele astea, să conducă secțiile, vor putere, vor să-și pună acolo neamurile, pilele, prietenii, vor să facă mulți bani. Dar condiții pentru personal, ca pacienții să aibă la pat cineva cu un costum spălat la spital în condiții bune, să schimbe în vestiare în condiții de siguranță. Dar ați auzit-o pe asistentă, era resemnată. Ea spunea, multe lucruri nu sunt în regulă, dar nu avem ce să facem. Nimeni de la acest vestiar, în afară de o altă asistentă care mi-a dat imagini de aici, nu s-a plâns de condițiile groaznice de aici. Este horror, pur și simplu, să pleci pe 4 secții de aici și una dintre secțiile de pe care pleacă personalul de aici este secția de unde vine chiar managera. Managera Spitalului Județean din Cluj. Este cadru universitar, a fost pe secția chirurgie vasculară din această clădire care stă să cadă pe noi și acceptă ca vestiarele să arate în halul în care ați văzut. Eu ce pot să fac? Pot să fac plângeri penale, să fac sesizări, dar dacă personalul nu se revoltă, dacă oamenii care trăiesc în această țară mă lasă singur, oamenii pe la urmă o să zică, bă, e ăla cu camera care vine să filmez. Eu filmez cu un scop, să arăt că instituțiile care au acreditat acest spital cu aceste vestiare comit un abuz. Îmi spuneți dacă mai este cineva? Mai este, este o comisie. Da. Da, eu nu vreau, am vrut să discut cu cineva totuși, pentru că ar trebui să vă opuneți, nu sunt condiții, sunt și bărbați și femei care se schimbă în același loc, ceea ce nu e în regulă. Așa a fost întotdeauna. A ieșit un coleg, nu e ok să fie așa.
Da, asta îi spuneam, doamne asistente, nu e ok în același vestiar să intre 200 de persoane și femei și bărbați se dezbracă, strigă de la ușă, ieșiți ca vin eu. Deci nu e normal, nu e logic, nu este uman. Cineva trebuie să spună asta cu autoritatea pe care o am eu. Ce pot să fac? Anunț parchetul, anunț poliția, dar suntem prea puțini care facem acest lucru. Restul spun, îmi protejez locul de muncă, astea sunt condițiile, mergem mai departe. Uitați-vă cum arată o canapea într-o zonă de așteptare. Da? Uitați-vă în ce hal. Da? Chiar când vedeți la începutul anului că vin cu festivisme, cu noi suntem cei mai tari, în top 1000 universități din lume, nu există nicio universitate românească. Plin de plagiat, plin de impostură, plin de oameni mediocri. Pur și simplu este inacceptabil. Mai este cineva în vestiar, în ce scuze? Da. Da, am nimerit la schimb de tură, dar chiar aș vrut ca să vă arăt și alte zone unde lucrurile nu sunt în regulă aici. Repet, sunt într-o clădire a Spitalului Clinic Județean de Urgență Cluj, dar proprietarul acestei clădire este în Universitatea de Medicină și Farmacie din Cluj. Vine același impostor care a venit și data trecută. Deci uitați-vă cum pune mâna pe mine, același individ care nu are nicio treabă, el nu merge la muncă, deci el nu merge la pacienți, el vine să strige. Gândiți-vă aici că oamenii nu puneți mâna pe mine, nu puneți mâna pe mine, nu puneți mâna pe mine. Deci, uitați-vă, un impostor care are condamnare penală, care vine și uitați-vă, deci tot felul de impostor de nebuni, deci este plină țara. Uitați-vă în ce hal arată corpul de clădire unde vor ca să vină un impostor, tot felul de nebuni, ajung medici, uitați-vă, cabluri peste tot, uitați-vă cum arată un spital universitar în prima zi, uitați-vă în ce hal arată. Uitați-vă, clădirea stă să se prăbușească. Uitați-vă în ce hal arată. Uitați-vă în ce hal arată. Da? Da, și un doctor care a venit și a încercat să mă hărțuiască și data trecută, care a avut o condamnare penală, zice că vine și face gărzi ca voluntar. Dar de fiecare dată când vine aici, de fiecare dată vine să mă hărțuiască, dar niciodată nu face vreo plângere, vreo sezare la conducerea spitalului pentru condițiile în care lucrează colegele lui. Deci, când vedeți că încep discuțiile cu anii universitari, cu bună ziua, sănătate, uitați-vă cum arată un loc de depozitare a gunoaielor. Uitați-vă aici, de aici se preiau deșeurile medicale, într-o instituție medicală, uitați-vă cum arată locul de depozitare unde amestec între saci unde ar trebui să fie deșeuri care sunt din zona medicală cu alt tip de deșeuri, uitați-vă cum sunt saci. Da? Deci în anul universitar studenții intră la Universitatea de Medicină, li se explică cât de minunat este să fii medic, cât de exigenți o să fie profesorii, dar ei vor merge
să facă practică și apoi vor ajunge medici într-un asemenea spital ca cel din spatele meu, care este în proprietatea Universității de Medicină și Farmacie din Cluj și care, în afară să pună acolo șefi, șefuți, amante, prieteni și rude, nu fac decât să întrețină jegul. Iar oamenii în timp se resemnează. Ați auzit-o pe asistenta din vestiar. Spunea câte lucruri sunt lipsă. Ați văzut că în același vestiar se schimbau și bărbați și femei. A trecut o săptămână de la această sesizare. DSP Cluj n-are niciun comunicat de presă, nu a zis nimic despre acel vestiar neautorizat. ANMCS, Autoritatea Națională a Managementului Calității în Sănătate, nu a zis nimic despre acest loc. Universitatea de Medicină și Farmacie, care astăzi începe anul universitar și ne va spune cât de minunat este Clujul. Suntem la nici 60 de metri de primăria de Cluj. Atenție, suntem în Cluj, nu în altă parte. Va spune cât de minunate perspective sunt. Oana îmi spune să lupt și să fac ceva. Eu nu pot face singur. Gândiți-vă, personalul care se schimbă aici, am explicat că acele condiții de vestiar sunt de ani de zile, iar eu am primit sesizare acum o săptămână. Eu nu pot să fiu peste tot și eu nu sunt nici inspecția sanitară, nici DSP. Ministrul Sănătății în funcție ne explica că nu există instituții care să controleze actul medical, iar eu i-am spus pe lege că sunt trei deja care ar trebui să facă asta și ar trebui să le tragă la răspundere că nu fac asta, inclusiv DSP Cluj, care autorizează funcționarea nu numai a unui spital, ci la mansarda acestei instituții și apoi probabil o să mute la etajul 3, va funcționa Institutul de Transplant din Cluj în aceleași condiții inumane ca și până acum. Singur să știți, doamna Oana Bălănean, nu pot să fac nimic. Trebuie să fie mult mai mult și instituțiile plătite să facă asta, că nu poate un deputat să facă control. Da, eu pot doar să sesizez și am sesizat de nenumărate ori că modul în care se colectează deșeurile medicale la acest spital este ilegal. Am făcut nenumărate filmări, da? Nu poți să stai la un drum cu cutii de genul ăsta, nu poți să stai cu ușa deschisă cu asemenea condiții. Pur și simplu se încalcă legea. Deci, domnul Rafila, aveți instituții care să-și facă treaba să controleze actul medical? Casa de Asigurări, Inspecția Sanitară de Stat și ANMCS. Nu mai trebuie să faceți o autoritate nouă să vă mai puneți pile, neamuri și șmecheri. Și trebuie să-i puneți la treabă pe cei care sunt plătiți deja. Ce voi face eu? Plângeri la parchet împotriva DSP Cluj și împotriva Inspecției Sanitare de Stat, care lasă pacienții să stea în asemenea condiții, către Spitalul Județean Cluj voi face o cerere să întreb cât timp vor mai sta 200 de asistente înghesuite în asemenea condiții, în mucegai și în mizerie, și către Ministerul Sănătății, care îmi va răspunde la 3 luni așa cum face. În rest, calitatea voastră de cetățean e cea mai importantă. Luptați împotriva imposturii și împotriva mizeriei, pentru că nu poți accepta să stai la nesfârșit în niște condiții atât de mizere. Nu poți să accepti că te îmbraci în acel jec și te duci la patul bolnavului și spui că este în siguranță, pentru că nu este.